Această emisiune este susținută de Metro, partenerul de încredere al localurilor tale îndrăgite. Mi s-a oferit ocazia unde a fost provocată. Că, uite, este spațiu, dacă tu ai în gând și ai capacitatea de a conduce și a deschide un restaurant, ca bucătar, fă-o. Și eu nu am luat angajamentul acesta. Adică am mers în o provocare destul de aspră, unde în timpul acela, în anul acela, după statistici, cam s-au închis vreo 13 sau 14 localuri în Chișinău, poate 17, nu mai țin, dar așa o cifră semnificativă. Toți îmi dau de o întrebare, ce faci tu? Unde te duci? Să ești nebun? Dar eu cum? Ca bucătar, da, sunt nebun. Pe masă? Da. Ca să tata mai e comod să amestece. Oaspete când vine la mine acasă, asta nu că vine la mine la lucru sau în local, dar vine la mine acasă. Normal că eu pe dânsul nu vreau să-l dezamăgesc. Eu lui tot timpul să duc cel mai bun. Nu este sens să bagi, pur și simplu, vânzare, pur și simplu să bagi comerțul. Nu-i în gând asta. Eu nu pot să înțeleg cum eu trebuie să mă gândesc cum să fac o mâncare mai ieftină ca să câștig mai mulți bani. Eu pot să mă gândesc, nu să mai găsesc o bucată mai bună de carne și să pot să-i dau omului să guste, dar să câștig tot așa și am mult eu de câștigat până acum. Înțelegi? Adică eu vreau că nu să mă împart, să-i deschid lui ochii. Eu să am tot același micus câștig. Dar el să are posibilitate să o guste, tot de mâinile mele. Eu nu sunt un cel care să stau la proces, să fac una și aceeași zi de zi, să mă obosesc și să mă dezvolt. Da? Chiar când tai un cubușor de castravete sau un cubușor de morcov și când cu ochiul deja îl pricepi că el are 3 sau 4 sau 5 mm, tu deja îți deprinzi și mâna. Și tu când vrei să faci un lucru, tu la fel fix ești atent și tu știi că tu cu produsul acesta vrei ceva să faci. Adică automat, pe lângă manopera de zi de zi, tu deja îți formezi în cap o idee cum asta să o implementezi și în altă mâncare, de exemplu. Prima dată am gustat medalioanele lui Petru Chicu și salata rucola și de atunci, de fiecare dată, fără excepție, asta mănânc la restaurant. Nu știu, am mai gustat și alte bucate extraordinare, dar gata, asta a fost, știi, dragoste de la prima vedere. Medalioanele lui și arucola, salata. Compotul lui extrem de gustos, rece, vinurile, bineînțeles. Este casa lui și se simte. Noi ne simțim ca acasă. Asta înseamnă că energetic este un loc extraordinar. Combinația asta care el poate să creeze așa un gust excepțional dintre o sugestie, da, alimentară, o mâncare, o gustare și un vin. Eu îl consider pe Petrică Chicu un artist. Dacă eu mă identific cu opera lui, mă regăsesc în mâncarea lui și în energia restaurantului, înseamnă că este un creator. Ce a reușit Petru cu adevărat în primul său local a fost pentru mine o adevărată minune, pentru că el a ales cea mai nepotrivită regiune, cu cel mai nepotrivit subsol,
ca să le transforme într-o atracție turistică, atât pentru gurmanzii din Chișinău, cât și pentru vizitatori, pentru că primul său local a demonstrat că se poate, chiar și într-o zonă neatractivă, să deschizi un local în care să faci mâncare super gustoasă și lumea să facă drum până acolo special ca să mănânce la tine. Îți dai seama că teta asta a fost crescută haotic. Adică nu a fost sămănată, nu a fost cultivată sau nu a fost îngrijită. Pur și simplu e ca și ne-a dat nouă natura, pământul, doar trebuie să avem grijă de el, da? De pământ. Eu sunt un membru de echipă, adică un membru de plin al echipei. Eu dețin funcția mai înaltă în echipă. Normal că eu trebuie să dirijez cu toate lucrurile care se întâmplă și în sală și în bucătărie. Nu vreau să mă sunt patron, că supersticiul ăsta de a deveni patron și a fi cel mai mare, cel mai tare, pe mine nu mă încurajează și nu mă face mai bun. Eu, părerea mea asta, și să fiu în rând cu angajatul, că eu pe dânsul foarte bine să-l înțeleg că eu toate prin lucrurile și perioadele lui de job le-am trecut. Dar eu nu vreau să-i zic și să tacă. Că dacă eu zic și să tacă, noi nu suntem într-un spațiu de ăsta districteț. Aici e service, unde tot timpul trebuie să comunici. Ce e oaspete, ce e angajat, ce e coleg, ce e barman, nu contează. Cu toți trebuie să discuți să fie la un nivel. Eu niciodată nimic nu ascund la ei. Adică eu am greu pe suflet. Eu spun că la mine e greu. Că la mine e bine și la tine să fie bine. Adică asta și este echipă. Pentru mine, când omul ne aduce o comparație, de exemplu, da? Adică el poate spune, uite, am construit o lume întreagă, unde numai nu au fost, sunt foarte mari carnivori, am fost în cele mai bune țări de producție de carne și de crescătorie, da, uite, gata, chiar m-ai surprins că pentru mine să rămâi în memorie. Înțelegi? Adică eu pe om l-am impresionat, care, și cum spun, cu greu, care trebuie să-l impresionez. Pentru mine asta e un compliment. Sau când discuți cu omul în 5-10 minute sau 20 și pe la urmă să ies meniu într-o parte, adă-mi ceva de mâncare că știu că tu te pricepi. Adică asta tot e un compliment, știi? E unul cel mai greu domeniu de activitate, unul cel mai greu domeniu de business. Este alimentație. Aici depinzi de oameni, nu de unul singur. Că părerea ta, pentru ei, puțin ce contează. Că contează părerea oaspetului. Acumulând opinii mai mult de 5, 6, 10 mii de oameni pe care eu am servit la privat, faci mai mult, nu mai țin minte. Precis că sunt mai mulți. Eu îmi dau seama că eu am acumulat, nu că experiență, dar opinii. Că având opinii bune, îți dai seama că tu faci lucrurile ok. Pentru Petru nu există nimic imposibil și orice idee poate fi implementată. El are o comunicare foarte bună în echipă la el în restaurant, dar mai întâi de toate el este un profesionist care poate să lucreze 48 de ore în șir. Îmi dau seama cât de greu asta este pentru sănătate, dar el asta poate să o realizeze și pentru că își iubește nespus de mult meseria.
Mămăliguța este inspirația mea din tinerețe, unde se face la nord cu brânzăcă și am considerat să o corporez împreună cu ea și să o prăjesc după ce se coace în ceaun. Servirea cărnii de rață cu mămăliguța este un deliciu destul de interesant. Legătura pietrul de rață și cu mămăliguța este inspirată în zona de nord, unde mai multe tinerețe am petrecut acolo. Și evident, orice mămăliguță trebuie savorată cu un sos. Și am considerat să adaug un sos din smântână cu brânză de oi și verdeață. Am vrut să transmit emoțiile de tinerețe pe care le-am avut eu în când bunei mei. Practic, odată la 2-3 zile făceam mămăliguță în cuptor și carne năbușită, sau de porcel, sau de rață chiar, sau de oiță. În timpul primilor mei ani de bucătar, era o târnare așa nu prea bună, plăcută pentru noi. Într-acel moment când te simți că tu ești dintr-un loc în altul fugărit, nu din propria inițiativă, dar așa era o situație că patronul vedea că tu faci ceva și sau nu îi plăcea că e salariul prea mare sau că făceai ceva improvizat din capul tău și că da, te simți mai deștept ca mine. Și evident că căuta niște momente ca să te fugărească la lucru. Și chiar într-un an, într-o bucătărie, deja cu colegul meu, Maxim, stăteam într-o seară, chiar după lucru, și strângeam masa de lucru, tăiat bucătărie, făceam ordine și au venit așa idesc. Și ar fi bine, Pietru, tu să deschizi localul tău și noi să lucrăm împreună. Și într-un fel, cuvintele astea s-au adeverit cam în 2 ani undeva. Cum spun, mi s-a oferit ocazia unde am fost provocată. Că, uite, este spațiu, dacă tu ai în gând și ai capacitatea de a conduce și a deschide un restaurant, ca bucătar, fă-o. Și eu nu am luat angajamentul acesta. Adică am mers la o provocare destul de aspră, unde în timpul acela, în anul acela, după statistici, cam s-au închis vreo 13 sau 14 localuri în Chișinău, poate 17, nu mai țin, dar așa o cifră semnificativă. Toți îmi dau de o întrebare, ce faci tu? Unde te duci? Să ești nebun? Dar eu cum? Ca bucătar, da, sunt nebun. Și așa am mers înainte, da, stăteam în drum, chemam oaspeți îmbrăcate în bucătară. Cum se face în țările civilizate, știi? Adică poți să atragi lumea măcar cu asta, cu simpatie. Măcar că nu te știu că tu ești bucătar de la televiziune, că chiar dacă atunci chiar a început să lucrezi la televiziune. Și nu eram atât de popular sau și de cunoscut că wow, că este televiziune, s-a deschis restaurantul său, că uite că el toată lumea știe. Nu, vine lume simplă care pur și simplu vreau să mănânce bine. Atât. Dar în gând că nu era să fiu bucătar. Adică, nu știu. Tu ai început să lucrezi cu carnea și de la asta... Eu eram un amator care făceam câteodată clătite, brânzoace acasă, o prăpturică dacă mă ruga mama, dar și nu o duceam până la capăt, că trebuie să știi cât trebuie să călească carnea aceea, când să pui ceapa, când să pui mort, mai pe scurt. Am avut opinii bune, am avut unde e mai rău, unde e mai bine, dar sondajul pentru mine a fost foarte, foarte bun venit. Adică eu până acum ies în sală și întreb lumea, ce îți place? Adică nu stau ca un director într-un cabinet și aștept când o să spui cineva cum a fost. Nu, eu trebuie să scot din el informația. Că mie mi-e interesant ce să mai fac mai departe. Adică iarăși eu nu mă opresc. Nu, deja cu vezi că e a doilea local și iată, nu mă opresc. Din start am văzut la ce merg. Pentru că chiar când a deschis el primul Chicu, a fost o perioadă destul de așa încărcată pentru el și pentru noi. Eu de atunci am înțeles cu cine m-am căsătorit. Eu îl vedeam doar câteva ore și acele probabil că nocturne, dar eu nu mi-aduc aminte de mine nefericită. Eu pur și simplu am acceptat. Eu m-am împrietenit cu acea perioadă, pun accent pe lucrurile cele frumoase care le împărțim împreună. L-am cunoscut prima dată la prima ediție a festivalului Bostaniada, unde Petru Chicu a venit cu un platou de deserturi din dovleac. Dar așa deserturi cum eu nu am mai mâncat nici până la atunci și nici după asta. Ăsta a fost motivul pentru care l-am invitat pe Petru la televiziune
Și practic îndrăznesc să spun că de acolo a început cariera lui Petru în televiziune, pentru că el a prins gustul, oamenii l-au îndrăgit, el a înțeles că nu trebuie să stea mereu în spate în bucătărie, dar poate fi în față și să fie și vedetă și să fie și invitat la diverse emisiuni, pentru că ulterior să-l descoper pe Petru deja în calitate de manager al propriului local. Eu cred că asta este visul fiecare bucătar. Petru reprezintă un vis, să fii și tu bucătarul și tu propriul patron. Eu am avut cea mai rea zi, acum o țin minte, chiar eu lucram și în sală și în bucătărie, însă primul an de lucru, 6 oaspeți de serviciu toată ziua. 6 oameni au intrat în local, gata. Asta pot să cost unul servit o limonadă, unul o cafea, unul a mâncat un borș, o zamă și basta. Oricum eu am mers înainte, nu m-am uitat că uite, caz e rău. Dacă caz e rău, nu trebuie să punem mâinile pe piept și să ne închidem, gata. Închid restaurantul și nu mai vreau să lucrez sau, Doamne ferește, ce se întâmplă. Nu, toate zilele sunt așa. Și omul tot, azi e sănătos, mâine poate să îmbolnăvească. Niciodată nu trebuie să pui mâinile pe piept și să spui, gata, nu mai vreau să mai fac nimic. Poate la mine capul ăla sau creierul ăla, că e format altfel, știi? Și o parte răspunde pentru simț sau o parte pentru haos. Și ei tot timpul, nu se contrazic, dar tot timpul lucrează așa. Bună ziua! Bună ziua! Dă-i, te rog, niște bacon. 2 kg. Super. Mai dați o speșie groasă. Da, da. Cât ai ieșit? 84. 84. Mersi. Eu mă scol dimineața și plec spre lucru, înseamnă că la mine ziua deja e reușită. Cât de încărcată? E diferit. Chiar e diferit când câteodată poate să apar niște momente de lucru care tu spui, Doamne ferește, mi-a trebuit azi să fac. Sau uite că lucrez și te sună cineva și că uite că am o ieșire după oraș, trebuie de făcut mâncare și în afară de tine n-are cine să o fac. Dar tu știi că la tine că agenda că nu e completată pe azi. Ce faci? Te rupi în patru, faci câteva sunete și începi a organiza. Că eu niciodată nu am spus nu la oameni. Adică dacă este ceva de făcut, eu timpul fac. Adică la mine ziua de lucru este foarte activă. Adică nu e așa că stau, savarez, stau, discut cu oamenii. Eu dacă discut cu oamenii, discut pe o temă oricare. Sau trebuie făcut o achiziție mai importantă, sau trebuie găsit o marfă mai specială. Cum începea ziua la el? Se trezea dis de dimineață, pleca la televiziune, apoi începea achiziția, după care deja la amiază avea întâlniri cu furnizori, agenții și spre seară la cină deja se pregătea să primească oaspeții. Și lucra până la ultimul oaspete. Noi locuiam nu departe de Chicu și el mă sună și spune că eu am închis localul și vin. Asta ar fi trebuit să ajung în 5 minute. A trecut cam o oră și eu îl întreb, ai spus că ai închis, unde ești? Și el spune, uite că am închis, dar s-a parcat o mașină. Și m-a întrebat, gata, ați închis, nu mai lucrați. La care el a spus, nu, n-am închis, haideți că facem ceva. Și a deschis înapoi, deja au prins luminile, a pornit plita și le-a gătit. În primii ani, cam tot timpul așa era, el se implica foarte mult și pentru fiecare oaspete și nu conta la ce oră. Știam care este scopul lui, care sunt visele lui și cumva asta m-a ajutat să le trec așa mai ușor. Pe timpul anilor de școală, tata a deschis un chioșc cu 4-5 mese împrejurul lui. Și drum de casă. Băuturi alcoolice, biscuiți, arahidi. Și lumea vine, servea, se așeza la masă. Și tot timpul apărea întrebarea, dar și de mâncat în casa asta nu-i nimic? Și eu dacă lucram acolo, normal că o apărut întrebarea, tăticu, dar și de mâncat, nu putem să faci o tartină sau ceva. Și tăticu zic, da ești fă. Cumpărat o pâine, cărnațel, tăiet. Ok, o lună, 2, 3, o mărs tartinele cu salam. Dar ceva mai consistent. Sunt și probleme. Noi am lucrat cu carne. M-am dus la piață, am cumpărat 2 kg de fegherui, m-am dus acasă, le-am marinat. Am pus cratița în beci, așa cum. A venit comanda. Am dat focul la grătar, am trecut drumul, am îmbrăcat un șampur cu carne, l-am adus, l-am pus pe grătar, l-am prăjit în 10-15 minute și l-am dat. Și schiote. Și bun, și repede, și operativ, tot.
Și tot asta singur el. Adică îți dai seama, singur adă lemne, singur dă drumul la grătar, singur le servește oaspetele, singur fă carnea. Înțelegi că poate de atunci să se retrage. Adică acei ce am eu acum sau cei ce fac eu acum, numai că în proporții mai mari. Asta la 14 ani. Am o E41. Noi am crescut și porci acasă, dar și achiziționam porci din sat. Pleci noaptea în sat, noaptea tai porcii, dimineața îi încarci în remorcă, la piață îi descarci și deja la ora 7 tu ieși pe teșghea și vinzi carne de porc de casă. Adică tot procedura asta, tot etapa asta am învățat-o. Adică cum să tai porcul, cum se scurge de sânge, cum se tranșează, pe câte părți să tai, care oasă unde se duc, fiecare bucățică cât costă. Practic, chiar și atâta experiență am avut destulă că deja știam că porcul, mă uitam la ochi, porcul are vreo 75 kg. Hopi cât are 73-74. Adică atâta cât carne pe ochii mei au trecut și cântărit descărcat, încărcat. Și asta tot iarăși tot a fost o școală. Dencoș. Pasagerii de Gogoșa. Las că eu deschid așa. Ai găsit ventilatorul? În total vreo 30 litri. Bun. Omul când să vină să vorbească despre Moldova, să vorbească cu mândrie că el a fost în Moldova. În pandemie lumea și-a închis localurile, dar Petru Chicu și le-a deschis. Cariera mea de sport s-a început destul de vreme. Eu m-am dus după urmele lui fratele meu mare care a făcut sport și a lăsat, dar eu am început să fac sport și am început să fac sport de performanță. Numai iarăși au intervenit niște traume, că este un sport destul de traumatic și timpul nu este în favoarea ta când ești în sportul de performanță. Unii au spus, cred că asta nu este norocul meu. Eram sportiv destul de bun, campion al Moldovei, multiplu, adică devenind primul maestru în sport în triatlon forță în Moldova. Adică pentru mine asta a fost o mândrie destul de mare. Și până la urmă totuși m-am decis, uite, dacă nu am mers lucrurile așa cum le-am dorit în sport, am revenit în domeniul pe care iarăși mă pricepeam destul de bine pe acel timp și asta chiar a fost un pas cât corect. Și e mai obosită. Niciodată nu dădeam seama când o să am un copil sau o să țin un copil în braț să-mi dau seama oare ce o voi face eu cu el. Adică pentru mine era o întrebare foarte, foarte complicată. Cum o să mă descurc eu cu el sau ce-i trebuie copilul acesta. Acum, slavă Domnului, strângăroade și așa întrebări de genul ce să fac cu ei nu apar deloc. Dimpotrivă, ce să-i mai fac, ce să-i mai dau. El este cel care le face lor deliciile care ei tare le adoră. Mă ajută, el a fost cu copiii chiar din ziua lor de naștere, pentru că a asistat la toate nașterile și de atunci el a fost lângă ei. Atunci când eu poate pierd o răbdare sau cumva mă simt un pic neajutorată, el este cel care lasă tot și vine. Nadine are un rol pentru mine foarte important. Omul care poate să-ți dea la timpul său o îndrumare, un sfat și care într-adevăr îți iese de folos. Văzându-i pe ea, din prima zi, eu am spus că acesta va fi omul meu de viață. Dacă n-ar fi Nadia, Petrică nu cred că a reușit atât de multe. Cu siguranță a reușit multe, dar energia debordantă a soției lui, faptul cum ea are încredere enormă în el, ca
ca bărbat, ca și creator, ca și fondator al unui restaurant, deja unei linii de restaurante, da, este o marcă, Petru Chicu. Iată, ea îl încarcă cu multă energie, are un mare dar. Este foarte ușoară, vaporoasă, Nadia, extrem de energică. E bun, Mașa? El se uită doar înainte, el nu se uită în părți. Se întâmplă deseori ca să mai auzim că uite, te uiți la unul, la doilea și cumva asta te descurajează. Petrica nu, el doar înainte și am uneori senzația că el nu vede și nu aude, el știe cum să filtreze informația, cum să se separe de ea. El știe a crea așa un cuibușor, chiar în casa noastră, dacă eu răspund de atmosferă, de emoții, el răspunde de căldura casei, de condițiile, de confort. El singur este omul confortului și toți lângă el, la fel, se simt în confort. Cât de greu ne-a fost, cât de multe probleme nu avea, niciodată în casă el nu intra cu energie negativă. Doar eu puteam așa să-l simt ca femeie că ceva este în regulă. Și când îl întrebam, el de obicei îmi spune, da, pentru ce mie să vă încarc pe voi cu problemele mele? Hai mai bine, hai să ne uităm un film sau să gătim ceva. E bine când omul visează, înseamnă că el trăiește. La marginea pădurii, la marginea orașului, unde tu, într-adevăr, poți să fii unul cu natura și să savurezi la maximum a ceea ce vezi. Să simți aromele, da? Și să ai o căsuță unde poți să primești oaspeți. 2, 3, 4, 5 măsuțe. Și chiar să savurezi din plin a ceea ce faci, să comunici cu lumea și nu să faci comerț, adică vânzare sau bani. Pur și simplu, anii tăi să-i savurezi în plin. Bucuroși de revedere! Da. Mersi de vizită. Voi ați venit foarte la timp. Eu vreau ca cultura noastră să fie menținută chiar în domeniul culinariei, chiar în domeniul acesta, prin diferite modalități, chiar aceeași, o mâncare bună, sănătoasă. Nu trebuie să fie, Doamne ferește, de frumoasă, dar nu gustoasă. Trebuie să fie un vin bun, că omul când să vină să vorbească despre Moldova, să vorbească cu mândrie că el a fost în Moldova. Pulpa de rață pentru mine este un experiment pe care eu de mult timp am vrut să-l exercit și nu știam în ce modalitate să-l ofer oaspeților și am găsit o modalitate destul de simplă unde chiar într-așa modalitate puțin calit și puțin copt într-o pâinică cu aromă de hamei făcută la cuptor, eu cred că este un deliciu și o descoperire destul de bună ca emoții de gust. Când avem pâinea coaptă și pulpa de rață cu consistență mai dură și adaus de vin și ceapă, care este la fel destul de popular acum în mâncare, trasă pe tigaie câteva minute, stânsă în vin alb sau roze după dorință. Fără ceapă nu o las nicio mâncare, de unde se pune toată componența aceasta, se pune în pâinica care se bagă la cuptor. Peste 15-20 minute noi avem o mâncare delicioasă. Când am aflat că Petru a deschis un local în plină pandemie, mi-am reconfirmat ipoteza despre curajul lui, despre nebunia lui, despre cât de aventurier este, dar totuși cât de încrezut este în forțele lui, pentru că în pandemie lumea și-a închis localurile, dar Petru Chicu și le-a deschis. Lucrul pe care îl fac, adică el încă are posibilitatea să crească. Că uite că a fost un Chicu, acum un Chicu 2, acum și parcă și Chicu 3, damu, calcă pe picioare și nu știu și pe un an. Poate să fie și un Chicu 4, nu știu în ce circunstanță, cine m-a provocat de nou, eu nu știu. Noi mergem local ca să avem o experiență foarte completă.
și vizuală, și gustativă. Eu apreciez foarte mult că el a investit atât de mult în acest aspect, în decor, în vase, în pahare. Când tu pui mâna pe o furculiță bună, tu conectezi alte emoții care te fac să simți că produsul care tu îl consumi în local este calitativ și nu se economisește la acest aspect. Nu dau mâinile jos și uite, gata, aici am terminat. Nu vreau să spun că câștig foarte mulți bani sau că mă gândesc cât mai mulți bani. Nu! Cât mai mult bine, cât mai frumos, asta tot timpul să fie bunvenit pentru toată lumea. Eu așa cred. Și dacă o lași o amprentă frumoasă, anume la noi în țară, că și cum, o parte de oameni buni, deștepți, au plecat din țară și că poate, nu că nu au vrut să se realizeze, ei nu au putut posibilitatea să se realizeze aici, știi? Adică au pus beța în roate. De ei s-au realizat în altă țară. Nu pot spune că ei sunt răi pentru țara noastră. Nu, ei sunt deștepți. Ei deștepți că s-au dus și au făcut. Asta în altă țară. Și sunt proști acei care nu i-au dat posibilitate să se dezvolte aici. Asta e problema. Eu dacă am posibilitatea să mă dezvolt aici, eu asta s-o prind și o fac. Și de ce nu? Cât mai multe provocări. E important să nu avem beța în roate. Emisiune susținută de Metro.